Vă spunem un bun venit în casa lui Dumnezeu și ne bucurăm să fiți cu noi la închinare și de ce nu la sărbătoarea bisericii. Spunem de asemenea și un bun venit fratelui Ovidiu Ghiță, Domnul să-l binecuvinteze. De asemenea este cu noi și fratele Titi Astăcioaie, este cam greu pentru mine de pronunțat, Domnul să-l binecuvinteze și pe amândoi frați, Domnul să-i binecuvinteze și să-i umple cu putere și să-i folosească cu putere în mijlocul nostru. V-aș ruga să veniți mai aproape dacă doriți să fim unii lângă alții, mai aproape, mai strânși. Vă rog să vă ridicați și să cerem binecuvântarea Domnului peste timpul care ne stă înainte. Tată iubit din ceruri, ne închinăm înaintea măreției Tale, Doamne, în numele Domnului Iisus Hristos și îți mulțumim, Doamne, că ne-ai dat harul ca să putem să fim din nou la închinare. Mulțumim, Doamne, pentru fiecare suflet care este la închinare cu noi, Doamne. Mulțumim, Doamne, pentru că, așa cum ne-ai promis în cuvântul Tău, că acolo unde sunt doi sau trei, Tu ești prezent, Doamne. Cerem să simțim prezența Ta, Doamne, în mijlocul nostru. Te rugăm să lași Duhul Sfânt să lucreze cu putere în noi și printre noi, Doamne. Te rugăm să dai o ungere sfântă fiecărui slujitor, Doamne. Doamne, vrem ca tot ceea ce se face aici, Doamne, să fie spre slava și gloria numelui Tău, Doamne. Binecuvântat și lăudat să fii, Tată, în numele Domnului Iisus. Amin. În această seară printre noi, haide să-L lăudăm pe Domnul, căci se cuvine a Lui să fie gloria. Amin. Zi de zi vreau să te laud, Domnul meu. Zi de zi vreau să te laud, tot mereu. Sunt dator și se cuvine, cine Să vă mulțumim.
cine altul decât tine m-a iubit și mă iubește tot mereu. Tatăl nostru din ceruri, Doamne, cu adevărat îți suntem ție datori și niciodată nu vom putea acoperi datoria pe care o ți-o datorăm, dar îți mulțumim pentru Domnul Iisus Hristos, care a venit și a plătit datoria noastră. Slăvit să fii Tu, Doamne, binecuvântat să fie numele Domnului nostru prea iubit Iisus Hristos. Doamne, în seara aceasta vrem să ne închinăm Ție și vrem să lăudăm numele Tău cel Sfânt, nu din datorii, nu din simțindu-ne datori, ci dintr-o inimă doritoare să se închine Ție. Am vrea ca din toată inima să stăm înaintea Ta și să lăudăm numele Tău cel Sfânt, căci ne-ai făcut mult bine, ne-ai binecuvântat pentru bunătatea Ta, pentru dragostea Ta, pentru îndelunga Ta răbdare pe care ai manifestat-o față de fiecare dintre noi de-a lungul acestui an care a trecut, de-a lungul vieților noastre. Doamne, în seara aceasta vrem să-ți mulțumim. Doamne, în seara aceasta vrem să te binecuvântăm pe Tine, căci Tu ești Dumnezeul nostru, slăvit să fii Tu, Doamne. Binecuvintează-ne, te rugăm în seara aceasta, binecuvintează biserica Ta, lasă, Doamne, Duhul Tău cel Sfânt peste popor și am vrea din toată inima să te atingi de noi. O cerem în numele Domnului Iisus și prin Duhul Sfânt. Amin. Acum, dar, rămân acestea trei: credința, nădejdea și dragostea. Dar cea mai mare dintre ele este dragostea. Slava să fie a Domnului Dumnezeu în această seară, căci noi am cunoscut dragostea, căci Dumnezeu este dragoste. Dumnezeu cel veșnic, Domn al păcii, Dumnezeul nostru e dragoste.
slăvit să fie Domnul, în curând El vine pe noi. În curând El vine pe noi. Dumnezeul nostru cel veșnic. Dumnezeul cel veșnic. Cel care ne dă pacea. Domnul al păcii. În curând El va veni pe noi. Haideți cu bucurie să lăudăm pe Domnul, căci El ne-a mântuit. Cântă cu pasiune, din toată inima. Ardei harul său.
Yeah.
Thank you.
pentru cei care aveți cuvântul Domnului la îndemână, vă rog să-l deschideți la 1 Timotei și voi citi de acolo câteva versete. Deci 1 Timotei, capitolul 4, versetul 14 la versetul 16. Pavel, un om al lui Dumnezeu, se adresează ucenicului său Timotei și spune așa aceste cuvinte. 1 Timotei 4, de la 14 la 15. Nu fi nepăsător de darul care este în tine, care ți-a fost dat prin prorocie cu punerea mâinilor de către ceata prezbiterilor. Mulțumesc! Puneți pe inimă aceste lucruri, îndeletnicește-te-le în totul cu ele, pentru ca înaintarea ta să fie văzută de toți. Fii cu luarea minte asupra ta însuți și asupra învățăturii pe care o dai altora. Stăruiește în aceste lucruri, căci dacă vei face așa, te vei mântui pe tine însuți și pe cei ce te ascultă. Amin. Vă rog să luați loc. În seara aceasta aveți o celebrare și scria pe acel fluturaș, pe acel formular, Ebenezer. Ce înseamnă Ebenezer? Până aici Dumnezeu ne-a ajutat. Și de acum încolo? Tot cu Domnul înainte. Amin? Aș vrea ca primul motiv de rugăciune îndreptat spre Domnul în seara aceasta, alături de celelalte care vor fi pe parcursul acestei seri, să fie să-i mulțumim lui Dumnezeu pentru darurile pe care le-a pus în fiecare dintre voi, în fiecare dintre noi. Avem tendința în adunare uneori să ne uităm la 2-3 frați dăruiți sau spunem noi frați unși sau frați lucrători sau frați slujitori și restul suntem foarte buni frați ascultători, nu? Biserica lui Dumnezeu nu este așa. Ea, una din comparații, una din metaforele folosite în Scriptură este biserica este un trup. Dacă în trupul dumneavoastră ar funcționa doar 20% din organe, v-ați fi fericit? Sau, hai, 30%, sunt mai generos în seara asta. Ce ați face? Probabil că ați pune mâna pe telefon sau a doua zi dimineață vă duceți la doctor, domn, doctor, ficatul ăla nu funcționează. Aș vrea ca în seara aceasta, așa cum v-am spus, să avem un motiv de mulțumire, primul, și în grupele mici de rugăciune care le veți face, aș vrea să-i mulțumesc lui Dumnezeu pentru darurile pe care le-a pus în adunare în voi. Mulțumiți dacă aveți inimă și pentru darurile pe care Dumnezeu le-a pus în inima și în viața altora, dar mulțumiți lui Dumnezeu pentru darurile care le-a pus în voi. Ebenezer este ajutorul, sprijinul, până aici Dumnezeu a fost cu noi, dar ceea ce este interesant că Ebenezer nu se încheie aici. Urmează o altă piatră, o altă piatră care va fi ridicată peste un timp și depinde de noi dacă piatra aceasta va fi mai mare sau mai mică. Dacă va fi o mulțumire mai generoasă sau o mulțumire, Doamne, îți mulțumim că ne-ai însoțit. Pavel se adresează lui Timotei și spune lucrurile acestea foarte simplu. Timotei, nu fi nepăsător de darul care este în tine. Vreau să știți că Timotei nu era un începător pe calea credinței. Nici măcar nu era un copilaș, așa, știi, să-i dăm niște sfaturi. Timotei era un lucrător încercat și când spun lucrul acesta mă refer la faptul, uitați-vă în epistole și veți vedea pe Pavel trimițându-l pe Timotei sau lăsându-l în locul lui în diverse situații. Și nu foarte ușoare. Și Pavel îl lasă pe acest lucrător, pe acest tânăr, nu? Nu fi nimeni să nu disprețuiască tinerețea. Dar aș vrea ca în seara aceasta, alături de ceea ce spunea motivul de mulțumire la adresa lui Dumnezeu pentru darurile care le-a pus, să facem și un pas spre responsabilizare puțin mai mult. Dragii mei, aș vrea ca în adunarea Domnului de aici, da? Speranță și har, înaintarea fiecăruia din voi să fie o înaintare remarcabilă. Pavel se adresează lui Timotei și îi spune așa, dragul meu, puneți pe inimă aceste lucruri. Dragul meu, Timotei, îndeletnicește-le în totul cu ele, pentru ca înaintarea ta să fie văzută de toți. Biserica lui Dumnezeu este un trup în care fiecare mădular dă potrivit cu ceea ce Dumnezeu i-a dăruit. Cât ne-a dăruit Dumnezeu anul trecut, frații mei? Mărunțiș? Sau ne-a dăruit mult? Mult! Cui a dat Domnul mult anul trecut? Să ridice mâna sus. Ok, ceilalți? Dacă Dumnezeu v-a dăruit mult, ce așteaptă la noi Dumnezeu? Mărunțiș? El vrea o înaintare remarcabilă, dragii mei. Și încă o dată, nu mă adresez acum și nu mă refer strict doar la slujitori, așa cum îi numim noi. Toți suntem slujitori unii altora. Unii într-un fel și altul în altul. Dar biserica se slujește
unii pe alții, ne slujim unii pe alții și suntem un trup viu, slăvit să fie Domnul. Știți, când ridicăm câte o piatră de astea de aducere aminte, avem tendința așa să ne sprijinim un pic de el, să ne odihnim. Până aici Dumnezeu ne-a ajutat, vreo două zile de concediu. Cam așa au făcut și ucenicii atunci când Domnul Iisus Hristos s-a înălțat. Știți? S-a înălțat Domnul Iisus Hristos și toți se uitau la cer să-i mai vadă un pic poala hainei, un pic piciorul. Și până la urmă vine un înger și spune, ce stați și vă uitați? Voi aveți treabă, dragii mei. Și au plecat. Și au făcut ceva inimaginabil. Și o ultimă încurajare și apoi vă veți ruga. Poate darul tău nu este atât de vizibil, nu este atât de mare, spui tu. Odată într-o mulțime de 5.000 de bărbați, el nici măcar nu a fost numit, numărat, un copilaș avea în pachetel 5 pâini și 2 pești. Era mâncarea lui pe o zi. Puținul tău s-ar putea să fie începutul binecuvântării. Puținul tău și Dumnezeu va da belșug. Dragii mei, vă provoc să-i mulțumiți lui Dumnezeu pentru puținul pe care l-ați spus și Dumnezeu l-a multiplicat în adunare. Și vă provoc ca zilele și săptămânile și lunile care vor urma să nu stăm la umbra pietrei de aducere aminte, care este o piatră extraordinară. Ne aduce aminte despre un Dumnezeu viu și un Dumnezeu care vrea roadă și vrea roadă multă. De aceea Pavel îi spune lui Timotei, dragul meu, vreau ca înaintarea ta să fie vizibilă, văzută de toți oamenii, o înaintare remarcabilă. Cum vreți să fie adunarea noastră peste un an de zile? Tot așa, cântări noi, mesaje, fraze în străinătate. Frumos, nu spun nimic cu asta. Dar înaintarea voastră să fie văzută de toți oamenii. Amin? Și fii cu luarea mintea asupra ta însuți. Uită-te mult la tine, cercetează-te mult în lumina Scripturii. Și Domnul ne va ajuta și vă va ajuta pe fiecare în parte, ca într-o zi să auziți o voce care vă va chema pe nume. Vă îndemn să vă ridicați în grupuri mici, cele trei lucruri pe care le-am spus. Mulțumiți Domnului pentru darul pe care l-ați văzut în alții, pentru darurile pe care Dumnezeu vi le-a dat. Gândiți-vă care sunt lucrurile pe care vreți să le puneți în slujba Domnului și apoi, așa cum spuneam, preocupați-vă în rugăciunea voastră ca înaintarea aceasta să fie o înaintare vizibilă. Și Dumnezeu să vă binecuvinteze. Amin.
Haideți să ne ridicăm și cu toții să rostim rugăciunea care Domnul Iisus Hristos ne-a învățat. Tatăl nostru, care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră, cea de toate zilele, dă-ne nouă astăzi și ne iartă nouă greșalele noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri. Și nu ne duce pe noi în ispită, ci ne izbăvește de cel rău, căci Ta este împărăția și puterea și slava în veci. Amin. Amin. Vă rog să ocupați locurile. Pace! Vă binecuvânt în numele Domnului Iisus Hristos și vă spun fiecare un bun venit în casa lui Dumnezeu în seara aceasta. La mulți ani, Biserica Speranța și Har! Prin Harul lui Dumnezeu, Eben Ezer! Amin? Până aici Domnul ne-a ajutat. De aici încolo, cine? Tot Domnul, slăvit să fie numele Lui! Vă spun un bun venit fiecăruia în seara aceasta în casa Domnului. Spunem un bun venit într-un mod special fratelui Ovi Ghiță, păstorul bisericii din Galați. Să știți, fraților, că în seara aceasta s-a întâmplat o minune. Noi am invitat un păstor din Galați și ce să vezi? Ne-au venit doi păstori din Galați. Fratele Titi Aosteceaie este de asemenea, a fost păstorul asistent al fratelui Ovi Ghiță la Galați și a venit ca să-l viziteze, să se întâlnească cu fratele Ovi și prin Harul lui Dumnezeu ne bucurăm de slujirea a doi păstori din Galați în seara aceasta. Domnul să vă binecuvânteze! Vă binecuvântăm în numele Domnului și vă spunem un bun venit în casa Domnului aici, în Biserica Speranța și Har la Londra. De asemenea, spunem un bun venit celor care sunteți cu noi pentru prima dată în locul acesta. Am vrea să vedem. Cine e pentru prima dată în locul acesta? O mână sus vă rugăm dacă vreți. Numai să vă salutăm. Nu vă ridicăm în picioare, nu vă punem Dumnezeu să vă binecuvinteze și acolo la spate Dumnezeu să te binecuvinteze și pe tine. În banca voastră găsiți într-o cutiuță acolo un cartonaș alb. Dați-ne câteva detalii despre voi. Veți primi de la mine un mesaj, o încurajare, o îmbărbătare, un cuvânt din partea lui Dumnezeu și de asemenea vă vom ține informați cu privire la ceea ce se întâmplă în casa lui Dumnezeu din locul acesta. Ce ați zice dacă ai binecuvântat pe cel de lângă tine? Hai să luăm un moment și să ne binecuvântăm unii pe alții. Salută pe cel din stânga, din dreapta, din față, din spate, dar ai curajul să zâmbești și spune că Iisus îl iubește. Stai frumos pe banca acolo, da? Face frumos. N-a venit. A venit în spate acolo cu alb. Aha. Da. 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 La urmă, da? Da, da, da. Face, sora Elena? Face. Ce faceți? Face. Mi s-a făcut rău. La un om. Avem agapă, Viorel? Avem agapă? La terminarea bisericii, ca de obicei, vă invit pe fiecare dintre voi care sunteți aici să mai rămâneți câteva momente cu noi, o jumătate de oră, o oră, cum vrea și poate fiecare. Este pregătită pentru noi o agapă în care să stăm și să gustăm ceea ce s-a pregătit pentru noi și de asemenea să comunicăm, să povestim. Dacă ești nou pentru prima dată, vei fi tentat să pleci. În momentul în care s-a spus benedicția, vei fi tentat să ieși pe ușă. Să nu faci asta, ci să rămâi, să te cunoaștem, să putem să povestim și în felul acesta să ne apropiem unii de alții și să ne ajutăm unii pe alții cu ceea ce putem fiecare. Prin Harul lui Dumnezeu sărbătorim 15 ani de binecuvântare a lui Dumnezeu în Londra, prin Biserica Speranța și Har. Aveți istoria bisericii în pagina 3 și 4 din buletinul bisericii. Biserica, numele de Speranța și Har vine de la cele două biserici pe care le-am plantat în 2003
S-a implantat prima biserică, Biserica Speranța, în Brixton, Londra, în 2006, cea de-a doua biserică, Biserica Harul, și în 2012 am unit cele două biserici și am devenit Biserica Speranța și Har. Slăvit să fie Domnul! Prin Harul Dumnezeu, să știți că n-a fost o lucrare ușoară, dar a fost o lucrare formidabilă. Dumnezeu a lucrat în mod minunat, miraculos, de-a lungul la 15 ani printre noi. Oameni mulți au cunoscut pe Domnul, o mare parte dintre voi ați cunoscut pe Domnul prin lucrarea acestei biserici și dăm slavă Domnului pentru minunile care le-a făcut printre noi. E mare har. Și în seara aceasta vrem să stăm și să-i mulțumim lui Dumnezeu pentru ceea ce a făcut, pentru binecuvântări, pentru încercări, pentru perioadele în care am fost și jos în vale ca biserică. Mai grele, mai dificile, mai problematice. N-avem vreun merit că am ieșit la suprafață. Este harul lui Dumnezeu. Dar nădăjduiesc că am ieșit mai înțelepți, amin? Nădăjduiesc că am ieșit mai puternici. Nădăjduiesc că am ieșit mai sfințiți. Ne-a pus Domnul în foc, dar ne-a zis că nu ne va arde, ci focul va scoate impuritățile afară. Și nădăjduiesc că astăzi, Biserica Speranța și Har, suntem o biserică mai sfântă, o biserică mai iubitoare de Domnul, o biserică mai doritoare să asculte de Domnul. Amin? Amin. Ar trebui să aud câte un amin la fiecare din acestea. O biserică care să dorească să-L slujească pe Domnul. Cu toată pasiunea, cu tot ceea ce Domnul ne-a dat. Spunea fratele că Domnul ne-a dat multe. I-a dat mult, îi se cere mult, pentru că iubește mult. Sau iubește mult și îi se cere mult. Și mă rog Domnului ca fiecare dintre noi care conștientizăm ceea ce am primit de la Domnul să putem să dărim Domnului o parte din ceea ce El ne-a dat înapoi. Aș vrea să mulțumesc slujitorilor Domnului din biserica aceasta. Să mulțumesc fraților din comitet care împreună care stăm la spărtură. Să mulțumesc fraților care lucrează, echipe de închinare care zi de zi, duminică de duminică, sunt aici și ne conduc în închinare. Domnul să vă binecuvinteze. Aș vrea să mulțumesc celor care, învățătorilor de copii, care se ocupă de copilașii noștri. Domnul să vă binecuvinteze și pe voi. Să mulțumesc celor care vă faceți parte cu credincioșie, la agapă, la curățenie, la ușieri, în toate domeniile bisericii, la tehnologie, sus acolo. Domnul să vă binecuvinteze și pe voi. Mă rog Domnului ca El să dea un suflu. Anul acesta este anul slujirii. Mă rog ca anul acesta să ne dea un suflu nou la fiecare în parte și fiecare dintre noi să ne naștem la o nouă slujire. La un nou mod de a sluji. Poate că aceeași slujire, dar un nou mod în care să slujim pe Domnul cu dragoste, cu bucurie, cu pasiune, cu dedicare, cu consecvență. Știți că Domnul îi place de oamenii care slujesc fără să fie împinși de la spate? Să vii să fie Domnul pentru oamenii aceia. Cu toții să ne dăruim Domnului, că îl slujim pe El și în felul acesta El să fie onorat prin ceea ce facem fiecare. Ce ați zice? Aș vrea să mă rog Domnului. Aș vrea să vin înainte Domnului cu o rugăciune de mulțumire. Și toți cei care sunteți de acord cu rugăciunea mea, să vă uniți, să spuneți amin, te rugăm, mulțumim Doamne. Și apoi la terminare, cu toată puterea corzilor noastre vocale, cu toții să spunem amin. Pentru că suntem de acord cu bucuria, cu binecuvântările care Domnul ne le-a dat de-a lungul la 15 ani de zile. Așa cum stăm, ne plecăm capetele și ne rugăm. Tatăl nostru din ceruri, Doamne, Tu ești sfânt, ești minunat, ești drept, ești vrednic, atotputernic, Domn al domnilor și împărat al împăraților. Tu, pe care cerurile cerurilor nu te pot cuprinde, Te-ai coborât printre noi, pământenii, ca să ne mântuiești, ca să ne izbăvești, ca să ne ierți, ca să ne fericești. Slăvit să fie numele Tău! Mulțumim, Doamne, pentru mântuirea pe care ne-ai dat-o prin Domnul Iisus Hristos. Mulțumim, Doamne, că ne-ai mântuit și ne-ai izbăvit, ne-ai pus picioarele pe stâncă, ne-ai îmbrăcat cu o haină nouă, ne-ai pus un inel în dege și ne-ai făcut fii și fiice ale Tale. Slăvit să fii Tu, Doamne! Tată din ceruri,
În seara aceasta venim să-ți mulțumim pentru lucrarea pe care ai făcut-o în noi și printre noi de-a lungul a 15 ani de zile. Mulțumim, Doamne, că ai lucrat în biserica aceasta, în casa ta din locul acesta. Mulțumim, Doamne, pentru sufletele care au fost mântuite în locul acesta. Mulțumim pentru lucrarea măreață de salvare, de eliberare, de transformare. Mulțumim pentru familiile care le-ai mântuit și le-ai izbăvit. Mulțumim pentru casele în care ai adus pace și armonie. Mulțumim, Doamne, pentru vindecările care le-ai făcut printre noi. Mulțumim pentru izbăvirea care ai adus-o. Mulțumim pentru alinare. Mulțumim pentru mângâiere. Mulțumim pentru tot ceea ce ne-ai dat de-a lungul acestor ani și într-un mod special de când am stat înaintea ta în sărbătoare ca aceasta de anul trecut. Mulțumim, Doamne, că ne-ai binecuvântat. Mulțumim că ai ridicat biserica ta. Mulțumim că ne-ai restaurat. Mulțumim că ne-ai dat bucurie. Mulțumim că ne-ai dat pace. Slăvit să fii tu, Doamne. O, Doamne, în seara aceasta vrem ca să lăudăm numele tău cel sfânt. Vrem, Doamne, ca să celebrăm bunătatea ta, pentru că îndurarea ta este fără de margini. Mulțumim, Doamne, că ne-ai binecuvântat. Mulțumim că ne-ai purtat de grijă. Doamne, în seara aceasta te lăudăm pe tine că tu ești Dumnezeul nostru. Mulțumim că în anul care a trecut tu, Doamne, te-ai coborât printre noi și ai adus mântuire. Mulțumim că în anul care a trecut, Doamne, ne-ai vorbit din cuvântul tău. Mulțumim, Doamne, că te-ai atins de noi, că ai vindecat sufletele noastre, că ne-ai maturizat. Slăvit să fie numele tău. Doamne, pentru anul care ne stă înainte, Doamne, tot în mâinile tale vrem să ne încredințăm. Pentru timpul acesta dinaintea noastră, cât va fi, scurt sau lung, tu știi, Doamne. Doamne, vrem să ne predăm ție cu tot ce avem, așa cum suntem, și te rugăm, Doamne, să ne iei în mâinile tale. Te rugăm, Doamne, ca să ne pui, Doamne, sub adăpostul aripilor tale și să ne dai binecuvântarea ta și în noul an. Tată din ceruri, în numele Domnului Iisus Hristos, te rugăm ca să binecuvânți locașul acesta. Și mă rog, Doamne, că atunci când poporul tău se va întâlni la închinare în locul acesta, atunci când ne vom ridica glasurile și vom cere îndurare de la tine, Doamne, din locul locuinței tale, te rugăm ca să ne asculți. Te rugăm, Tată, în numele Domnului Iisus Hristos, să te cobori cu prezența ta prin Duhul tău cel Sfânt peste biserica ta. Și ori de câte ori ne întâlnim aici la închinare, Duhul tău cel Sfânt să fie prezent, puterea ta să fie manifestată printre noi, să ne dai, Doamne, orbirea de pe ochi ca să te putem vedea pe tine, să ne desfunzi urechile ca să te putem asculta pe tine, să ne dai o inimă de carne ca să putem primi cuvântul tău. Și în felul acesta, Doamne, să plecăm din locul acesta de fiecare dată transformați de puterea Duhului tău cel Sfânt, să plecăm înnoiți, să plecăm binecuvântați, să plecăm dornici de a trăi viața de sfințenie înaintea ta și înaintea oamenilor. Mă rog, Doamne, să binecuvânți Biserica Speranța și Har într-un mod cu totul deosebit în acest nou an. Și, Doamne, fiind anul de slujire, anul în care vrem să te slujim pe tine, te rog, Doamne, în numele Domnului Iisus Hristos, să dai fiecărei persoane din locul acesta o inimă gata de slujire, o inimă dornică de slujire, să ieșim și prin tot ceea ce facem, să lăudăm numele tău, să înălțăm numele tău cel mare și sfânt și oamenii prin noi să te vadă pe tine. Te rugăm să binecuvânți biserica aceasta. Doamne, avem mare nevoie de tine, avem nevoie disperată de tine. Te rugăm, lasă binecuvântarea ta peste noi, pentru că o cerem în numele Domnului Iisus Hristos și prin Duhul Sfânt. O, Doamne, aș vrea ca să mă rog pentru aceia necredincioși care vor veni în locul acesta. Doamne, prin Duhul tău cel Sfânt, ei să te vadă pe tine. Prin Duhul tău cel Sfânt, ei să vadă în noi copiii de Dumnezeu. Și atunci, Doamne, când cuvântul tău îi va convinge de starea lor de păcat, să poată să mărturisească că tu ești aici, Doamne, și că tu lucrezi și că tu aduci transformare. Mă rog să ne însuflețești, mă rog să ne izbăvești de euul nostru, mă rog să ne izbăvești de firea noastră, mă rog să ne izbăvești de rușine, mă rog să ne izbăvești de păcat, mă rog, Doamne, să ne izbăvești de orice care ne ține legați și nu ne dă voie să înaintăm pe calea cea îngustă înaintea ta. Și te rog, Doamne, să faci ca locul acesta să fie neîncăpător de oameni care se adună aici să te audă pe tine. Și mă rog, Doamne, ca tu să vorbești în locul acesta. Și vrem, Doamne, ca să te ridicăm la nivel de cinste, că tu ești Dumnezeul nostru și ție vrem să ne închinăm, pe tine vrem să te lăudăm, numele tău vrem să-l înălțăm în seara aceasta, în anul acesta și în vecii vecilor. Amin. Binecuvântat să fie Domnul nostru Iisus Hristos. Amin. Amin. Câteva lucruri care privesc bunul mers al bisericii. De fapt, aveți anunțurile în pagina 2 din buletinul bisericii. Evenimente, în perioada următoare vom începe o serie de predici pe tema familiei și mai multe săptămâni la rândul vom studia cum este familia creștină, familia biblică, familia care se ancorează în cuvântul lui Dumnezeu.
Și toți aceia care doriți ca în casa voastră, în familia voastră, să fie un colț de rai, vă rog să vă pregătiți inimile ca Dumnezeu să vă vorbească. De asemenea, dacă cunoașteți familii care trec prin dificultăți, vă invit să le aduceți la casa lui Dumnezeu. Poate nu puteți face consiliere familială cu ei, dar îi puteți aduce aici, îi puteți invita ca să vină în casa lui Dumnezeu și în felul acesta familiile lor să fie izbăvite de puterea transformatoare a lui Dumnezeu. Aș vrea ca să îi dau voie fratelui Viorel Popescu să vină și să ne spună despre cum a lucrat Dumnezeu în el sau vrea să depună mărturie despre ceea ce Biserica lui Dumnezeu din locul acesta a însemnat pentru el în perioada aceasta. Pace. Pace. Sper să mă ajute glasul să sfârșesc ce am plănuit să vă spun. Am să încep direct. Pe 26 octombrie 2009 aveam să poposesc pentru prima dată în Biserica Speranța din Brixton. Cu o seară înainte, pe 25, la un concert de muzică creștină, Dumnezeu avea să mă sfărâme, să mă deconstruiască, să-mi pună o oglindă foarte onestă în față și să mă convingă că eu sunt singur, iar cu El sunt mulți. Pentru că în seara aceea am văzut o sală plină de oameni care îi cântau. Mulțumesc, frate! Lui Dumnezeu în adorare. N-am mers la Biserica Speranța înainte, deși fratele meu mergea de 2 ani, că nu încăpeam, așa eram de mândru. Era o risipă de timp și viață, ziceam să fiu cu niște oameni care îs pierduți. Dar cum spuneam, Dumnezeu, în planul Lui mare cu mine, a făcut să pregătească ziua și momentul când eu o să intru în acea biserică. Îmi amintesc că am căutat să stau în spatele la un frate cu, așa mai lat în spate, fratele Cristi Ardelean, pentru că de cum am intrat, mi s-a părut că fratele păstor avea ochii aceia care se uită și văd toate. Și am zis să nu mă vadă, că se prinde, că-s nașpa. Și am stat acolo și nu m-a văzut, am crezut. Dar când s-a terminat biserica, a venit direct la mine, m-a strâns în brațe că nu mă cunoștea și a ieșit un duh de țigară din mine, pentru că fumase în câteva înainte să intru în biserică. Și mi-a fost ciudă și am zis, m-a prins. N-am venit în biserică pentru că i-am considerat proști și slabi și nașpa. Dar în sâmbătă aceea seara Dumnezeu a întors toate. Și eu eram. Și mi-era rușine. Și frică și grață de mine. Și am zis, măcar dacă m-aș putea ascunde, mai aș veni să trag cu urechea. Dar să nu-și dea seama că-s golan, că nimeni nu se mai alipește de mine. N-a fost așa. Pentru că scaiul de fratele Teo s-a lipit de mine și cumva am reușit să leg cu acest om o prietenie de genul, a durat vreo 3 luni de zile, până pe 10 ianuarie 2010, când să vin la el acasă și să-i spun totul despre mine, nu doar ce era la suprafață. Și împreună am mers în fața lui Dumnezeu și am lăsat totul jos acolo. Și când am plecat acasă, eu nu mă vedeam, dar probabil că îmi strălucea fața și toți oamenii se uitau la mine prin Brixton. Și așa a început o
un drum. A început un drum și o istorie a mea și cu biserica aceea. Timp de 3 ani de zile am mers la Brixton. Și bisericuța aceea era exact așa cum îmi plac mie lucrurile. Eu sunt fixist. Și așa, fotograful din mine vrea lucrurile să fie toate la loc. Și toate era. Era chiar era rotundă clădirea aceea. Deci m-a impresionat. Pași în față și a venit 2012. Dumnezeu a vrut ca noi să ne unim cu biserica din Stratford. Și acum nu știu care ați fost la biserica aceea din Stratford, dar nu mi-a plăcut neam. Deci nu mi-a plăcut scaunele, era cald, nu știam mai pe nimeni și m-a mai chemat fratele. Dar m-am mai dus, dacă de câte ori m-am dus, mă nu ne-a plăcut. În fine, n-aveam de gând să plec altundeva. Am zis, așa e, ne mutăm, ne unim. Dar Dumnezeu avea să facă ceva cu mine acolo. Dumnezeu a pus niște abilități așa mai artistice în mine și am decis că după ce ne-am unit și ne-am mutat să renovăm biserica, să o facem mai, a luat scaune mai bune, să o văruim, să facem podelele, să o facem mai comfy. Și fratele pastor mi-a propus mie să lipesc niște litere în față pe tavan. God is love. Și am zis, da, vreo 3-4 ore s-a rezolvat, frate, că eu sunt foarte îndemânos cu mâinile. Și nu era așa, pentru că aveam să petrec o săptămână întreagă, în fiecare seară, punând literele și luându-le înapoi jos, că erau foarte soft. Și mă gândeam, așa de neîndemânatic sunt. Dar nu, Dumnezeu a lucrat în mine în acea săptămână. Am simțit că parcă renovez un loc. Am simțit că dăruiesc. Dacă la Brixton am primit și tot, am primit și mai dăruiam mici colo ce se putea. Nu multe. Dar la Stratford a fost timpul când eu puteam să dau ceva. Și am început să dau, am pus literele acelea. Apoi am vopsit ușile de la intrare. Și mi-a intrat un miros în haine de lacul de la podele și în nas. Și în fiecare duminică mergeam și tot mirosea lacul acela. Și mirosea a nou. Mirosea a altfel. Și eu eram altfel. Acum cu locul acela m-am schimbat și eu. Și m-am alipit. Am acceptat locul. Și chiar bucuros m-am dus de fiecare dată în locul acela care nu mi-a fost drag la început. Acolo, în acea biserică, am cunoscut-o pe soția mea. Și după ce ne-am căsătorit, a fost vremea să încep să aduc și eu ceva acolo. Și am luat-o pe ea cu mine și ne-am adus pe noi la biserică acolo. Mai târziu Dumnezeu avea să ne dorească pe Ruby. Și ce am făcut? Am adus-o pe Ruby la casa Domnului acolo. Apoi ne-am mutat aici. Și Dumnezeu ne l-a dat pe Ezra. Și ce am făcut? L-am adus la casa Domnului. Atâtea daruri. Și unde să le duci mai bine? Unde să-i le dai Domnului mai bine decât în casa Lui? Mi-a dăruit Dumnezeu un serviciu fain. Lucrez ce-mi place. Și-s plătit bine ca să fac ceva ce-mi place. Nu este o binecuvântare? Și cu drag aduc înapoi Domnului, tot la casa Lui, ceva din ce El mă bucură și mi-a dat, din salariul meu. Unde să-L duc? Decât Domnului. Vorbea fratele la ora de rugăciune despre ce pune Dumnezeu în noi și ce ne dă Dumnezeu nouă, ce facem cu ele. Acestea sunt ce sunt ale mele, sub numele meu. Dar sub numele Domnului sunt toate celelalte care le voi fi făcut în toți anii aceștia, de când mă cunoașteți. Fiecare gând, fiecare oră de rugăciune, fiecare dată când pot să vă slujesc, o fac cu drag. Că Dumnezeu mi-a dat și din ce am, din ce mi-a dat, îmi doresc să dăruiesc slujirile din biserica aceasta.
Nu suntem noi. Este ce a făcut El cu noi. Și chiar dacă e puțin, spunea fratele, așa e începutul. E un bob înainte să fie spicul. Avem fiecare din noi câte un bob. Și v-am spus de atâtea boabe că Dumnezeu tot a pus în mine și a pus în mine. Și au trecut anii aceștia. Și de ce este importantă această biserică pentru mine? Nu-i pentru ce îmi dă neapărat. Pentru că poți să primești multe online. Dar dacă le dai online, online rămân. Aici poți în persoană. Aici vei da față în față, în fiecare duminică, cu cineva. Va trebui să-l accepți? Va trebui să-l ierți? Aceasta este povestea mea. Începutul meu de atunci și până aici. Și nu știu unde se va sfârși. Dar ce-mi doresc? Îmi doresc ca eu să vin să mă aduc pe mine, Domnului la casa Lui, să-i aduc pe ai mei și să aduc tot ce mi-a dorit Domnul, să pun la picioarele Lui în casa Lui, spre lauda Lui și spre folosul nostru, ca frați și surori în Domnul. Amin. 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 Mulțumim, frate Verel, Domnul să te binecuvinteze. Mai se simte cineva deconectat de casa lui Dumnezeu și simte că încă nu face parte din familia Domnului de aici? Ați văzut ce a făcut fratele Verel? A zis, dăm ceva de făcut. După ce a început să facă, a început să prindă drăgan la inimă. Slăvit să fie Domnul, frate Verel, Domnul să te binecuvinteze. Cine are urechi de auzit, să audă, să audă. În continuare, fratele Ștefan Vilan va lăuda pe Domnul cu o cântare, apoi sora Estera cu o poezie, sora Elena cu o poezie și după aceea, echipa de închinare ne va conduce din nou în închinare și apoi fratele Ovighiță va aduce cuvântul din partea lui Dumnezeu pentru noi ca biserică. Și eu doresc să-i mulțumesc Domnului pentru că El mi-a îndrumat pașii către această biserică în urmă cu aproximativ 6 ani. Țin minte că stăteam împreună cu frații mei, doi din ei, și împreună cu fratele meu, Ermanu, am zis la un moment dat, ne-am suit în mașina lui și am zis, am găsit această adresă pe internet și ne-ar plăcea foarte mult să mergem la o biserică de români și să ne putem închina Domnului împreună cu El. Și țin minte că fratele Viorel a fost primul care ne-a întâmpinat cu un zâmbet, ne-a luat în brațe, așa cum el a spus că a fost luat în brațe de către un alt frate și aceasta a contat foarte mult pentru noi. Și de atunci Dumnezeu, împreună cu familia mea, ne-a implicat aici în Biserica Domnului. Îi suntem recunoscători pentru fiecare dintre dumneavoastră, pentru rugăciunile înălțate, mulți dintre dumneavoastră ne știți problemele și bucurile familiei noastre și v-ați rugat pentru noi. Suntem o familie și îi mulțumim Domnului. În această seară eu am dorit să folosesc mai puține cuvinte și să-L slujesc pe Domnul cu ceea ce a pus în mine, așa cum am auzit în această seară. Ce Dumnezeu a pus în tine să te ajute să poți să-I dai înapoi. Dacă Dumnezeu a pus puțin, încearcă să dai mai mult decât puțin. Dacă Dumnezeu a pus mult, dă totul pentru Dumnezeu și El te va binecuvânta. Căci fericirea
De ce ai venit? Azi ai intrat întâia oară în adunare. Te-ai așezat pe o bancă și privești. În tot ce vezi sunt semne de întrebare. Te simți străin și parcă te sfiești.
De ce ai venit? Ce te-a adus anume? Ce gând fugar te-a bătut din drum? Îl cauți tu pe Dumnezeu prin lume? Sau El te caută pe tine acum? De ce ai venit? Din curiozitate, vrei să te uiți o clipă și să pleci? Sau e o taină, o durere poate? O, cerul are pentru toți poteci. Tu ai văzut palate triumfale, cupole, cu lumini de curcubeu. Le-ai contemplat, dar ai simțit că-s goale, că nu era acolo Dumnezeu. Aici nu vezi nici aur, nici rubine, ci numai niște oameni cu ochii blânzi, oameni flămânzi, dar nu flămânzi de pâine, flămânzi de cer, de Dumnezeu flămânzi. Aceasta e adunarea, o fântână cu apă din Eden, nimic în plus. E un bărbat cu o Biblie în mână, rostind mereu cuvântul scump, Iisus. Veniți, prieteni, nunta vă așteaptă, bucatele gustoase și de leac. Veniți, căci nu se cere nicio plată și cine vine va trăi în veac. Dar ce ciudat, de pe cărări străine, pe când bărbatul cheamă către rai, s-a furișat o umbră lângă tine. Ea n-are nici chip, nici trup, nici ochi, nici grai. E o umbră doar, e Asmodeu vrășmașul, ce-ți spune în șoaptă, dumneata aici? Ori vrei cumva să-ți rătăcești făgașul prin basme născocite de bunici? Vrei să te întuneci? Vrei să-ți ieși din minte și rai, și iad, și înger, și păcat? Nu sunt decât zadarnice cuvinte din care nu-i nimic adevărat. O, nu mai este acum ce-a fost odată, nu mai suntem umili și ignoranți. Trăiește-ți viața cât îți este dată și soarbe-ți cupa ta ca toți ceilalți. Dar la învon deodată, ce minune! Cum? E chiar El, Divinul răstignit. E Duhul Său ce te-a pătruns și spune, o vin la min, suflete ostenit. Ia jugul meu, căci jugul meu alină, e un jug ce aduce pace tuturor. Iar toți acei care nu vor să vină, rămân datori pentru păcatul lor. Pentru păcat? Și Asmodeu trăsare și-ți șuieră ca vântul învâlvorat. Nu-l asculta. Păcatul e o afirmare, doar omul slab se teme de păcat. Dar vai, tu simți în pieptul tău deodată ceva ca un fior nemai știut. Și parcă împrejurul tău se arată ostași ciudați, cu suliță și scut. Nu-i vezi, dar simți în piept o cercetare, ești străbătut de un ochi neînduplecat. Și în fața ta o cruce acum răsare, pe care tu vei fi crucificat. Pe crucea ta e înfiptă o tăbliță, pe care legea într-un vârtej de fum a scris cu neîndurata ei peniță tot ce ai făcut și tot ce ești acum. Nu vezi nimic, numai în duh sunt toate, dar simți că-i scris. Om lacom de arginți, nepăsător cu cei flămânzi din gloate și fără milă față de părinți. Disprețuind mustrările divine, ai apucat tot mai greșite căi. Te-ai avântat să dai cu pumnul în mine și ți-ai zdrobit tu singur pumnii tăi. N-ai vrut să știi că nu ești decât vierme și că puteam de mult să te strivesc. Ai azvârlit țărână și blesteme în Dumnezeu, în Tatăl tău ceresc. Destul, gem tu ca-n vis, destul, oprește. O, cât te simți acum de vinovat în fața legii ce te zugrăvește. Și un glas rosti verdictul ce s-a dat. Ești osândit la cea mai grea pedeapsă. Vei fi acum țintuit pe lemn. Dreptatea își trage spada de pe coapsă, centuriolul face semn acum. Ești parcă prins și a zvârlit pe cruce, apar călăi de foc în duhul tău. O, atârnați-mi trupul la răscruce, ca toți să afle cât am fost de rău. Tu simți țepușul cuielor în palmă și brusc
ciocanele se înalță, dar se aude un glas și totul se destramă, călăii se ridică și dispar. Din nou acum e o pace de fântână, e o adunare, o, nimic în plus. E un bărbat cu o Biblie în mână, ascultă dar ce-ți spune acum Iisus. Ți-a fost întreaga stare înfățișată, cum ție însuși te-ai făcut călău. Ți-am arătat pedeapsa meritată, dar am răbdat-o eu în locul tău. Și acum, ce altă faptă ți se cere decât să vii cu drag la pieptul meu, să crezi și apoi să plângem în tăcere, să crezi și să te naști din Dumnezeu? Da, cred, spui tu cu inima de plină, o vino, dar te cheamă blând Iisus. Și totu-i nou și s-a făcut lumină, iar Asmodeu a dispărut, s-a dus. Azi ai intrat întâia dată în adunare, o, dar de când, de când ești așteptat? Acum e paradis, e sărbătoare, o nouă stea pe cer s-a arătat. Slăvit să fie Domnul Iisus. Amin. Haideți ca în timpul acestei cântări să ne ridicăm pe picioarele noastre, să cântăm cu voioșie și în timpul acestei cântări să aducem la casa Domnului zeciuielile noastre din ceea ce Dumnezeu ne-a binecuvântat. Și Dumnezeu să ne binecuvinteze în continuare. Amin. Vino la apa vie, slavoste nici însetat, vino că nu în zadarni și tu poți fi azietat. Vino acum, nu amâna, viață de veci în Iisus vei afla. El este apa vie, vino acum, nu amâna, viață de veci în Iisus vei afla. El este apa vieții, vino nu întârzia. Izvor de îndreaptă, plin de credință găbit, orice păcat ți se iartă, mila și harul primit. Vino acum, nu amâna, viață de veci în Iisus vei afla. El este apa vieții, vino nu întârzia. Vino
ce Iisus vei afla, El este apa vieții, vino nu întârzia. Izvorul acesta vei fi de plin înnoit. Vezi, izvorăște viață mea și vei fi fericit. Vino acum, nu amâna, viațele vezi în Iisus. Vei afla, El este apa vieții, vino nu întârzia. Vino acum, nu amâna, viață de veci în Iisus. Vei afla, El este apa vieții, vino nu întârzia. Nu acum, nu amâna, viață de veci în Iisus. Vei afla, El este apa vieții, vino nu întârzia. Și tu vei primi cu
corona slavei lui Iisus. Deschidește-te acum, până când mai este har. Nu lăsa să treacă timpul în zadar. Ce minune va fi când Domnul va veni. Toți aleșii Domnului cu el vor fi. Vei fi și tu acolo la masa Domnului. Pregătește-te că ziua e pentru. Din ce vom continua să-L slăvim pe Domnul cu acest refren încă o dată, o să rog copila și grupa mică doar să meargă în spate la profesor și să învețe despre Domnul Iisus Hristos pe înțelesul lor. Ce minune va fi când Domnul va veni. Toți aleșii Domnului cu el vor fi. Vei fi și tu acolo la masa Domnului. Ziua e pentru. Vei fi și tu acolo la masa Domnului. Pregătește-te că ziua e pentru. Și tehnica are probleme, ca și oamenii. Aș vrea să citesc Psalmul 122. Deschideți cu mine, dacă aveți Scriptura, la pagina 629. Oricum, fratele Teofil mi-a spus că astăzi se termină adunarea la 10:30. Așa că nu vă grăbiți. Haideți să citim Psalmul 122. Mă bucur când mi se zice, haidem la casa Domnului. Picioarele mi se opresc în porțile tale, Ierusalime. Ierusalime, tu ești zidit ca o cetate făcută dintr-o bucată. Acolo se suie semințiile Domnului, după legea lui Israel, ca să laude numele Domnului, căci acolo sunt scaunele de domnie pentru judecată, scaunele de domnie ale casei lui David. Rugați-vă pentru pacea Ierusalimului, cei ce te iubesc, să se bucure de odihnă, pacea să fie între zidurile tale și liniștea în casele tale domnești. Din pricina fraților și prietenilor mei doresc pacea în sânul tău. Din pricina casei Domnului, Dumnezeului nostru, fac urări pentru fericirea ta. Amin. Haideți să ne rugăm. Doamne, îți mulțumim pentru seara aceasta, pentru tot ce ne-ai dăruit. Îți mulțumim și pentru ce ne vei mai dărui. Îți mulțumim pentru prezența ta în mijlocul nostru. Te rugăm să atingi inimile noastre, să ne deschizi inimile, să ne ajuți, Doamne, ca să ne le deschidem prin harul Domnului Iisus, prin puterea Duhului Sfânt, ca să primim cuvântul tău cu blândețe, ca cuvântul tău să facă roadă în răbdare.
Ajută-ne să ne deschidem urechile, deschide-ne și Tu ochii, Doamne, ca să vedem lucrurile minunate ale legii Tale. Amin. Și numele Tău să fie slăvit. Amin. Amin. Vă invit să ocupați locuri. Înainte de a intra în cuvânt, în timp ce mai lucrăm la reglajul sunetului, e un așa ca de butoi sau nu știu ce, vreau să mulțumesc fratelui Teofil pentru invitația care mi-a făcut-o. E o ocazie deosebită pentru mine să fiu cu dumneavoastră aici, în orașul acesta așa frumos. Mulțumesc pentru că reîntâlnesc adunarea aceasta după, sincer, nici nu știu când am mai fost, dar am mai fost cu ceva timp în urmă. După părerea mea, zic că am fost în 2011, după alții mai repede. Acum nu mi-amintesc, dar nu are importanță. Revăd o biserică minunată, o biserică cu viață, o biserică pe care Dumnezeu a binecuvântat-o în tot timpul până acum. Aș vrea să vă spun că ne rugăm pentru bisericile din diaspora și mai ales pentru acele biserici unde slujesc oameni pe care îi cunoaștem și pe care îi iubim. Știu că toți sunt iubiți de Domnul, dar nu îi cunoaștem pe toți. Harry Teofil este unul din ei, familia lui scumpă, e una din familiile dragi nouă și mai sunt încă câteva biserici în Europa de care ne amintim cu plăcere. Și în încheierea acestui timp de salut, dacă vreți, vreau să vă aduc salutul Bisericii Baptiste Sfânta Treime din Galați, Roman 15, 5 și 6 este salutul. Și mă simt onorat să fac parte din bucuria dumneavoastră la acest moment aniversar. 15 ani, încă 3 ani și aveți dreptul să votați. La 18 ani se votează, dar 15 ani, o vârstă frumoasă, foarte frumoasă. Dacă ați fi împlinit 13 ani, vă recomandam o carte pe care să o citiți. Cum să îmbrățișezi un cactus. A apărut cartea aceasta, e vorba de relația cu adolescenții. Dar din punct de vedere duhovnicesc, lăsând gluma la o parte și ultima, 15 ani e o vârstă foarte frumoasă. Dacă după 3 ani de zile de umblare cu Domnul Iisus, ucenicii au fost în stare să meargă în toată lumea, păi dumneavoastră și cu noi, de câte ori mai mult n-ar trebui, pentru că aveți o vârstă. Acum, nu toți sunteți de 15 ani la adunare, dar e o mărturie a lucrării lui Dumnezeu în Londra. Probabil că unii sunteți de foarte puțin timp, nu contează. 15 ani sunt ani în care Dumnezeu a început să lucreze cu mare putere, prin intermediul acestei lucrări, începute de fratele Teofil, și sperăm să continue până va veni El. Slăvit să fie Domnul! Am citit Psalmul 122 doar ca introducere la urarea pe care vreau să vă fac, pentru că așa spune cuvântul. Din pricina casei Domnului Dumnezeului nostru, fac urări pentru fericirea ta. Și am o urare pentru dumneavoastră. Este, de fapt, conținutul propriu-zis al mesajului. Introducerea, în schimb, este destul de lungă. Nu vă temeți de timpul pe care l-am spus eu înainte. A fost prima glumă. Am terminat, în schimb, acum recent, ultima. Dragii mei, mă bucur când mi se zice haidem la casa Domnului. Nu vă spun lucruri noi, dar vă amintesc ceva care să creeze o platformă pentru ceea ce vreau să vă urez. Casa Domnului. Noi suntem casa Domnului. Biblia spune că în Evrei, casa Domnului suntem noi, nu noi baptiștii, noi pentecostali, noi copiii lui Dumnezeu, noi suntem parte din ei, dacă păstrăm până la sfârșit încrederea nezgudită cu care ne lăudăm. Dar casa lui Dumnezeu, ce cu denumirea asta? Da, te gândești la locul unde locuiește Dumnezeu. Noi suntem templul Duhului Sfânt. Și asta este maximumul pe care îl poți spune ca o fațetă a binecuvântării. Să locuiască Dumnezeu în mijlocul poporului. Ce-ți dorești mai mult?
Noi suntem oameni și parcă am vrea ceva mai mult să descriem, dar orice descriere este sub acest nivel. Dar totuși, el întregește frumusețea tabloului. Haideți să vă spun ce este sub această binecuvântare. Și amintiți-vă de prima oară când se pomenește de casa lui Dumnezeu. Iacov a avut un frate Esau, a avut un tată Isaac și Iacov îl fură pe fratele său și îl minte pe tatălui, citiți în Geneza, și în mod șmecherește și mișelește, aș spune, îi fură dreptul de întâi născut. Esau începe să-l urască și își pune de gând să-l omoare. El află, mama îi atenționează și vine vremea și el o ia la fugă de acasă. E adevărat, Esau a știut lucrul ăsta. N-a plecat chiar pe ascuns. Tatălui l-a îmbrățișat, l-a binecuvântat și el merge și într-o noapte pune capul pe piatră și are un vis. Și în visul acela se făcea că era o scară care urca la cer, îngerii lui Dumnezeu urcau și coborau. Nu coborau și urcau, urcau și coborau, iar Dumnezeu stătea lângă ea, lângă scară. Există traducerea în Cornelescu, era deasupra scării, dar este acolo în asterisc, sau lângă ea. Aici nu ne batem cu traducătorii cei mai destoinici. Dar îngerii urcau și coborau și Domnul stătea acolo. Iacov se trezește și îngrozit spune: vai, ce înfricoșat e locul acesta. Aici este casa lui Dumnezeu, este poarta cerurilor. În cultura orientală, poarta cetății era locul de administrare al cetății. Era locul unde se strângeau bătrânii, unde judecau, unde se făceau legăminte. Lot era și el acolo, la poartă, un loc în care gestiona treburile cetății. Și când Iacov vede viziunea aceasta, el spune: aici este casa lui Dumnezeu, este poarta cerurilor. Aici este locul de unde Dumnezeu guvernează lumea și universul. Mai târziu, când Solomon dedică templul ca și casa lui Dumnezeu, el vorbește despre rostul acestei case. Și el spune că locul acesta e un loc de refugiu pentru cei păcătoși, unde pot primi iertare. Este loc în care omul poate să-și verse inima și unde Dumnezeu face dreptate, unde când se înalță rugăciuni, Dumnezeu îi liberează din robie chiar pe cei care n-au ascultat de el. E locul de unde Dumnezeu conduce și lucrează. Dar Solomon are o dilemă teologică și îl spune: dar poate casa asta să-l încapă pe Dumnezeu? Dilema asta se rezolvă în Noul Testament, în Evanghelia după Ioan, când Iisus Hristos, care era cuvântul, care s-a făcut trup și în original spune care a cortuit printre noi. În alte cuvinte, Iisus era persoana în care locuia trupește toată plinătatea Dumnezeirii, era casa lui Dumnezeu, a cortuit printre noi. Și când vin ucenicii la el, eu vă spun lucruri pe care vreau să le cunoașteți, numai vreau să adunăm puțin lucrurile ca să întregim platforma asta. Când vin ucenicii, unul din ei era Natanael și Iisus se uită la Natanael și spune: iată un om în care nu este vicleșug. Și Natanael spune: cum, Doamne, de unde mă cunoști? Păi te-am văzut când erai sub smochin. Și el spune: Doamne, era ceva tainic de care știa numai el. Și Iisus dezvăluie taina asta. Și Natanael spune: Doamne, Tu ești Fiul lui Dumnezeu, Tu ești Împăratul. La care Iisus
Numai pentru că ți-am spus că te-am văzut sub smochin, deja ești uimit, vei vedea lucruri mult mai mari de acum. Vei vedea din acest moment pe îngerii lui Dumnezeu suindu-se și coborându-se peste Fiul omului. Exact în oglindă visul lui Iacov. Îngerii care urcau și coborau peste Iacov în locul acela. Ei, vei vedea, Natanael, pe îngerii lui Dumnezeu care urcă și care coboară peste Fiul omului. Cine a Fiul omului? Era Dumnezeu în trup, locul, omul, ființa prin care Dumnezeu urma să conducă întreaga omenire. Dragii mei, Iisus Hristos e capul casei Lui, capul trupului. Trupul Lui e templul Duhului Sfânt. Capul și trupul sunt biserica, casa lui Dumnezeu, poarta cerurilor, locul de unde Dumnezeu guvernează. Și că este așa, vedem în final în Apocalipsa, când acolo Ioan din toate elementele cetății remarcă temelia și porțile. Temelia, noi suntem mântuiți prin harul Domnului Iisus, prin credința în El. Dar noi nu suntem chemați numai să fim curați de păcat, ci Dumnezeu a pregătit pentru noi lucruri extraordinare în viitor. Porțile cetății, locul simbolic de unde se guvernau lucrurile și cetatea. Și Pavel spune la Corinte, nu știți că voi veți judeca pe îngeri? Nu știți că noi vom judeca lumea? Noi nu știm ce a pregătit Dumnezeu, dar biserica Lui, casa Lui și dumneavoastră din Londra sunteți parte în această realitate în care Dumnezeu va lucra și aici în Londra acum, dar și în veacurile viitoare ceva de neimaginat. Dragii mei, suntem atât de binecuvântați să ne știm casa lui Dumnezeu. 15 ani de mărturie a lucrării lui Dumnezeu. Și când vă gândiți, poate v-ați și gândit, sigur v-ați gândit, dar cine nu s-a gândit? Când vă veți gândi din seara aceasta, măi, eu sunt mădular în casa asta, sunt piatră vie în casa asta. Gândește-te, ești parte dintr-o realitate. Ești parte din acea realitate. Casa lui Dumnezeu, templul lui Dumnezeu, a cărui cap este Hristos, este instrumentul prin care Dumnezeu aduce viață, vindecare, lumină astăzi și va conduce lumile viitoare în ziua de mâine. Tu și cu mine, dacă cu adevărat suntem pietre vii. De aceea David, el spune, mă bucur când mi se zice, haidem la casa Domnului. Acolo sunt scaunele de domnie pentru judecată. Rugați-vă pentru pacea Ierusalimului. Și David știa că casa lui Dumnezeu e locul de unde poate să-L vadă pe Dumnezeu. Și Dumnezeu conduce, administrează, aduce mântuire și viață. Asta sărbătorim noi. Sărbătorim 15 ani de când Dumnezeu ne-a chemat, rând pe rând. Poate nu-i nimeni aici, mai puțin fratele Teofil și soția lui, poate nu-i nimeni care să fie încă de 15 ani. Sau mai era fratele care a povestit. Dar rând pe rând v-a chemat în această casă binecuvântată. Sunteți binecuvântați, dragii mei. Răspundeți-i Domnului cu credincioșie. Din pricina acestui har, vreau să o fac o urare în seara asta. Și urarea pe care vreau să o fac, o văd chiar de la început. Mă bucur când mi se zice, haidem la casa Domnului. Eu aș vrea ca Dumnezeu să vă binecuvinteze pentru toți anii care vin, pe fiecare în parte, cu adevărată bucurie. Acum spuneți amin și știu că și eu aș spune la fel. Dar haideți să ne gândim puțin la lucrul acesta. Aș vrea încă o dată, repet, urarea cu care am venit din partea Domnului să vă binecuvântez, din pricina casei Domnului, Dumnezeu nostru, fac urări pentru fericirea ta. Și eu vă urez Dumnezeu să vă umple de bucuria Lui. Asta este urarea. Acum, haideți să gândim puțin mai atent. Și
sunt nevoit să apelez, o să apelez la mai multe texte, unele mi le-am scris și pe hârtie, să nu mai foiesc Biblia, dar vreau doar să mă opresc la un mic pasaj de unde să pornesc. Și aș vrea să fiți puțin atenți. La ce ne ajută bucuria asta și cât de mult o vom dori? Pentru că este realmente ceva extraordinar. Și tocmai din pricină că suntem casa lui Dumnezeu. Amintiți-vă de istorioara, de întâmplarea când, după ce s-au întors cei 70 de ucenici de la misiunea pe care Hristos le-a dat-o, ei spun, s-au întors plini de bucurie și au zis, Doamne, chiar și dracii sunt supuși în numele Tău. Iisus le-a zis, am văzut pe Satana căzând ca un fulger din cer. Iată că v-am dat putere să călcați peste șerpi, peste scorpii, peste toată puterea vrăjmașului și nimic nu vă va putea vătăma. Totuși, să nu vă bucurați de faptul că duhurile vă sunt supuse, ci bucurați-vă că numele voastre sunt scrise în ceruri. În ceasul acela Iisus s-a bucurat în Duhul Sfânt și a zis, Tată Doamne al Cerului și al Pământului, te laud pentru că ai ascuns aceste lucruri de cei înțelepți și pricepuți și le-ai descoperit pruncilor. Da, Tată, fiindcă așa ai găsit cu cale tu. Toate lucrurile mi-au fost date în mâini de Tatăl meu și nimeni nu știe cine este Fiul afară de Tatăl, nici cine este Tatăl afară de Fiul și acela care vrea Fiul să-L descopere. Apoi s-a întors spre ucenici și le-a zis deoparte, fericiți de ochii care văd lucrurile pe care le vedeți voi, căci vă spun că mulți proroci împărați au vrut să vadă ce vedeți voi și n-au văzut, să audă ce auziți voi și n-au auzit. Bucuria aceasta e diferită de felul de bucurie la care uneori ne gândim noi. Nu înseamnă că e o taină pentru dumneavoastră. O putem descrie ca să puteți identifica mai ușor. În același timp, sunt convins, gândindu-mă și cu mintea mea la Galați, la orașul de unde vin, nu toți au această bucurie de care vorbim acum și aș dori să o căpătați. Și o să vă spun și cum. Că o puteți primi. Bucuria aceasta, din pasajul pe care îl avem, nu e vorba de o bucurie care se naște dintr-o viață de evlavie, o bucurie care se naște din roada unei vieți de slujire, ci este o bucurie care și are inima și rădăcina și temelia în Dumnezeu însuși și atât. Repet, temelia și bucuria sau izvorul bucuriei autentice nu este nici măcar viața de evlave pe care o ducem cu Domnul. Nici măcar realizările pe care le facem noi în ascultare de Domnul. Deși și ele sunt importante. Vorbesc de temelie și izvor. Și în Dumnezeu însuși, în ființa Lui, în persoana Lui. În cine este El și ce face El. Exact asta văd în pasajul acesta. E prima caracteristică. Ucenicii se întorc de la misiune, trimiși de Dumnezeu cu putere, dracii sunt supuși, bolnavii sunt vindecați și ei vin și spun, suntem plini de bucurie și dracii ne sunt supuși. Iisus le spune, atenție, voi trebuie să vă înfingeți ancora bucuriei voastre, nu în ce ați realizat voi cu putere de la mine, ci în ceva care nu ține de viața voastră de evlavie. Bucurați-vă că numele voastre sunt scrise în ceruri. Dar când Iisus spune lucrul acesta, nu se referă la bucurați-vă că aveți un anumit bun, o anumită binecuvântare, posedați ceva, ci vorba de un har care vine din Dumnezeu, prin faptul că înainte de întemeierea lumii Dumnezeu te-a cunoscut, Dumnezeu ți-a scris numele în cartea vieții, pentru că în cuvânt spunem, numele Domnului este scris înainte de întemeierea lumii. Împărăția Domnului pe care o dă Dumnezeu de înainte de întemeierea lumii. Nu mergeți în gândul la predestinare, nu despre asta vorbim acum. Dumnezeu în cunoștința Lui, în planul Lui, cum l-a rânduit pe Hristos dinainte de întemeierea lumii, să fie o jertfă de ispășire, așa în planul Lui, în știința Lui, Dumnezeu a făcut această
scriere. Și vorba de un har pe care Dumnezeu, prin faptul că te-a chemat, ți l-a dăruit, tu ai răspuns cu credincioșie și harul acesta n-are doar un început, ci curge mereu, curge mereu spre tine. Faptul că numele omului care la vremea lui e născut din nou, numele lui este scris de Dumnezeu în Cartea Vieții, e începutul unui har pentru tine care va curge și va curge și va curge mereu și mereu în viața ta. Și harul înseamnă că Dumnezeu este de partea ta. Dumnezeu ține la tine. Dumnezeu te iubește. Dumnezeu este de partea ta. Asta este esența harului. Spune, de unde le scot lucrurile astea? Din cuvânt. Uitați-vă, cum spune aici în Apocalipsa, toți locuitorii pământului se vor închina, toți aceia căror nume n-a fost scris de la întemeierea lumii în cartea vieții mielului. Dar să lăsăm realitatea asta. Uitați-vă la bucuria lui Iisus. Iisus în ceasul acela s-a bucurat și a spus, te laud, Tată, Doamne, că ai ascuns aceste lucruri de cei înțelepți și pricepuți și le-ai descoperit pruncilor. Da, Tată, te laud că așa ai găsit tu cu cale. Ce spune Iisus? Tată, mă bucur că așa ai făcut tu. Asta ai gândit tu. Cum gândești tu e bine. Și asta pe mine mă umple de bucurie. Alegerea ta, acțiunea ta, e suficientă pentru mine ca să mă bucur. Izvorul bucuriei lui Iisus era în Tatăl și în ce făcea El și cum gândea El și cum acționa El. Nu în ce făcea Iisus. Nu în ce au făcut ucenicii că dracile erau supuși, ci era în ceva ce a făcut Dumnezeu. Bun, dar asta era la Iisus. Vă mai dau doar două exemple. Nu intru în detalii. Gândiți-vă la Ana, mama lui Samuel. Are nevoie de harul lui Dumnezeu, primește un copil, se naște un copil în familia ei și Ana începe să se bucure în Duhul Sfânt. Ea începe de la ceva ce s-a întâmplat cu ea, dar alunecă înspre locul unde era inima și izvorul bucuriei ei. Citeți numai o mică parte. Ana s-a rugat și a zis, mi se bucură inima în Domnul. Puterea mea a fost înălțată de Domnul. Mi s-a deschis gura larg împotriva vrăjmașilor mei. Mă bucur de ajutorul tău. Nimeni nu este sfânt ca Domnul. Nu este alt Dumnezeu ca tine. Nu este o stâncă așa ca Dumnezeul nostru. Și toată cântarea lui despre Dumnezeu și despre Dumnezeu și despre cum este El, ce face El, cum gândește El. Începe prin, Doamne, te laud și mă bucur că te-ai îndurat de mine. Dar apoi imediat, Dumnezeu este minunat. Izvorul bucuriei era în Dumnezeu. Maria, Maica Domnului Iisus Hristos, Fecioara Maria, la fel, după ce vine vestea că rămâne însărcinată, ea se duce la Elisaveta și uitați cum se bucură. Sufletul meu mărește pe Domnul, mi se bucură Duhul în Dumnezeu Mântuitorul meu. Și începe cu ceva ce s-a întâmplat cu ea. A privit spre starea smerită a roabei sale, căci iată că de acum încolo toate neamurile îmi vor zice fericită, pentru că cel atotputernic a făcut lucruri mari pentru mine. Și apoi alunecă din nou, ca și Ana. Numele Lui este sfânt. Îndurarea Lui se întinde din neam în neam. El a arătat putere cu brațul Lui și toată cântarea ei nu mai este despre ce s-a făcut cu ea, ci despre ce face Dumnezeu și cum este El. Ea alunecă spre locul unde era rădăcina bucuriei ei. Și în Psalmul 16 spune, înaintea feței tale sunt bucurii nespuse, desfătări veșnice sunt la dreapta ta. Dragii mei, bucuria adevărată este în Dumnezeu, izvorăște din Dumnezeu și este legată de ființa Lui și de lucrarea Lui. Dar ce implicație are lucrul ăsta? Că pare foarte teoretic și nepractic pentru mulți dintre noi, cu toate că e mai practic decât avem noi imaginația. Dragii mei, implicația este că bucuria asta, care se naște din relație intimă cu Dumnezeu, dovedește autenticitatea relației tale cu Dumnezeu. Și dovada prezenței Duhului Sfânt în Dumnezeu
Asta e bucuria mântuirii. Bucuria că Dumnezeu s-a îndurat de tine. Bucuria că cineva la care nu te-ai gândit, pe care l-ai jignit o viață întreagă, ți-a întins o mână și te-a ridicat. Și zâmbetul lui Dumnezeu ți-a umplut inima de bucurie. Bucuria asta dovedește autenticitatea relației tale cu Dumnezeu. Și este dovada desfătării Lui în tine. Este dovada bucuriei Duhului Sfânt în tine, pentru că bucuria Domnului este bucuria aceasta. E roada Duhului Sfânt, e bucuria pe care Duhul Sfânt o produce. Și de aceea, dragii mei, nu vreau să supăr pe nimeni. Eu nu te întreb în seara aceasta, găsești tu bucurie în Dumnezeu? Nu, întrebarea nu e prea corect pusă. Și eu te întreb altfel. Tu ai o relație autentică cu Dumnezeu? Tu nu ai cum să ai o relație vie cu Dumnezeu și să n-ai parte de bucuria asta. Oricine cu adevărat trăiește zilnic cu Dumnezeu, gustă bucuria asta. Nu poți să spui, măi, eu am o relație cu Dumnezeu, am, dar eu nu mă bucur de El. O fi o relație, dar nu e relația aceea frumoasă, transparentă, cinstită, curată, copilărească. Pentru că dacă ai avea-o, ai avea bucuria asta. O bucurie în Duhul tău. Bucuria că numele tău este scris în cartea vieții, dacă vrei, expresia lui Hristos. Că Dumnezeu s-a îndurat de tine. Nu te gândi, voi cădea, nu voi cădea. Nu despre asta vorbim. Vorbesc despre faptul că știi că ești copilul lui Dumnezeu. Și asta te bucură. Și atunci, dacă asta e implicația, care e aplicația? Dragul meu, dacă cumva în seara aceasta, la această aniversare, când ar trebui să strigăm de bucurie că Dumnezeu a lucrat în noi, ne-a făcut casa lui Dumnezeu, instrumentul prin care Dumnezeu lucrează mântuire în lume, conduce treburile împărăției Lui astăzi și în veacul viitor. Și dacă nu ai ceva, e stricat în tine, eu te îndemn să te apropii de Dumnezeu, dragii mei. Apropie-te de Dumnezeu. Și să știi că dacă te apropii de Dumnezeu, vei putea spune, cum s-a spus Asaf în Psalmul 73, cât pentru mine fericirea mea este să mă apropii de Dumnezeu. Pe cine am eu în cer afară de tine? Și pe pământ nu-mi găsesc plăcerea nimeni decât în tine. Da, dar ca să ajungi aici, este un proces. Să știi că nu deodată se întâmplă lucrul ăsta. Uitați, când în mintea lui Asaf s-a produs acea luptă, se uita la el, pocăit fiind, și se uita la cei din lume și duceau de nu știu câte ori mai bine ca el. Lui nu-i mergeau lucrurile, la ceilalți le mergeau. Era bolnav și parcă Dumnezeu nu-l mai asculta să-l vindece. Ăștia n-aveau nicio treabă cu bolile și dacă aveau, aveau cei mai buni medici la dispoziție. Și la un moment dat a început să se clate. Măi, dar ce cu mine? M-am sfințit, m-am pocăit, eu credeam că Dumnezeu mă binecuvintează dacă m-am făcut copilul lui. Și era să clatine. Ei, până când să ajungă să spună, pentru mine fericire să mă apropii de Dumnezeu. Lucrul la care sigur vei ajunge să spui și tu. Cu atât mai mult tu, acum, că cunoști mai mult ca Asaf, a fost un proces. Spune, am intrat în casa lui Dumnezeu și am luat aminte la soarta de la urma celui rău. Așa cum căderea lui a fost când se uita cu jind la belșugul lor, e una să te uiți la cineva și una să te uiți cu jind la cineva. Una să uiți într-o vitrină să vezi o haină și una să te uiți cu jind la haina aia. Una să te uiți la o femeie să spui, măi, o femeie drăguță și una să te uiți cu jind la femeia respectivă. Ei, Asaf s-a uitat cu jind la ce avea oia răi și au început să alunece. Ei, procesul trebuie să fie invers. S-a dus în casa Domnului și a luat aminte, adică a stat și a cumpănit, a cântărit, a judecat logic. Probabil s-a rugat, a început să gândească, măi, hai să vedem, hai să gândim. A luat aminte cu băgare de seamă la lucrurile acestea
Și Duhul lui Dumnezeu a făcut lucrarea pe care nu putea face el. I-a deschis mintea și ochii. Și atunci a văzut, atunci a înțeles. Și atunci a văzut cât de mult îl iubește Dumnezeu. Și atunci a spus, Doamne, nu vreau decât, Tu ești bucuria mea. Eu sunt binecuvântat. N-aș vrea să fiu în pielea lor. Asta trebuie să faci și tu. Dumnezeu nu dă bucuria aceasta leneșilor, dragii mei. Vă spun cu drag. Dumnezeu nu dă bucuria asta leneșilor. Și ce-i despărțea de ucenicii Domnului Iisus de oameni din lume? Oamenii din lume ascultau predici și plecau acasă. Erau vindecați și plecau acasă. Dar ucenicii lui, când nu pricepeau, se duceau lângă Iisus, Doamne, tălmăcește-ne, te rog, explică-ne, nu pricepem. Uneori Iisus i-a mustrat, măi, tot nu pricepeți, toți sunteți împietriți. Iar nu știu câte oară chiar și-l lua de la capăt. Dar au rămas acolo. Asta e diferența. Și începutul înțelepciunii, spune proverbe, este nu frica de Domnul. Începutul înțelepciunii, citiți cu atenție, spune iată începutul înțelepciunii. Două puncte. Dobândește înțelepciunea. Cu tot ce ai, caută înțelepciunea. Asta e începutul înțelepciunii. Puneți inima să pricepi. Când te apropii de Dumnezeu, nu aștepta într-o secundă să se întâmple. Și spui, Doamne, nu sunt fericit, n-am bucuria asta. Dar văd pe Maria, văd pe Ana, văd pe Hristos, văd o bucurie care nu ține de realizări, ci ține de ceva veșnic. Ține de o realitate, de harul lui Dumnezeu și de ce face El pentru mine și pentru întreaga omenire. Doamne, condu-mă pe drumul ăsta. Vreau să mă apropii de Tine. Și începe demersul ăsta de om harnic. Caută-L în Scriptură. Vino la adunare, ia-ți notițe, mai reascultă o dată predica. Ai o săptămână la dispoziție până duminica viitoare, predică fratele, dintr-un subiect. Măi, ce a vrut să spună? Nu înțeleg, ia să-i pune o întrebare. Hai să încerc, să pricep. Doamne, dar cu mine și când tu te apropii în felul ăsta și aminte, atunci Duhul lui Dumnezeu va lucra și cu siguranță te va onora. Îți va deschide ochii și vei vedea cât de binecuvântat ești și cât de binecuvântată este lucrarea ta. Dragii mei, asta este temelia și izvorul adevăratei bucurii. Dar mă mai uit în text și mai văd ceva, o să fiu mult mai scurt. Bucuria asta autentică în Dumnezeu este rezultatul auzirii și vederii duhovnicești, care sunt lucruri mediate de cuvântul lui Dumnezeu. În alte cuvinte, vorbesc de o auzire cu Duhul și o vedere cu ochii inimii. Ambele fenomene, și auzirea și vederea, sunt produse de cuvântul lui Dumnezeu. În alte cuvinte, dacă vreți mai scurt, vocea lui Dumnezeu pe care tu auzi produce această descoperire și asta aduce bucurie. Așa spune Iisus. În ceasul acela Iisus s-a bucurat în Duhul Sfânt și spune, Tată, Doamne, te laud că ai ascuns aceste lucruri de cei înțelepți și priceput și le-ai descoperit pruncilor. Da, Tată, te laud că așa ai găsit cale. Și apoi s-a întors spre ucenici și spune, ferici de ochii care văd lucrurile pe care le vedeți voi. Mulți au vrut să vadă și n-au văzut, să audă și n-au auzit. Dar voi sunteți binecuvântați, sunteți prea fericiți. Ce au văzut ucenicii de fapt? Simplu, nu facem o exegeză acum pe textul ăsta. Au văzut și au auzit cuvinte spuse de Dumnezeu om, în trup. Au văzut pe Dumnezeu om, l-au pipăit. Au văzut cum mănâncă, cum vorbește cu dușmanii, cum vorbește cu prietenii, cum face când este întrebat așa ca să fie prins în capcană. Asta au văzut ei. Bun, ei. Dar eu azi în Galați și dumneavoastră în Londra? Dragii mei, să știți că mai ferice de cei ce n-au văzut și au crezut. Deschid o mică paranteză. Când Dumnezeu îl cheamă pe Pavel și îl trimite la neamuri, îi spune așa, te-am ales din mijlocul acestui norod
Și te trimit la neamuri ca să le deschizi ochii. În ce sens? Avea bisturiu la el? Nu, avea Evanghelia și Duhul lui Dumnezeu. În alt loc, credința mântuitoare vine în urma auzirii și auzirea vine prin cuvânt. Opa! În alte cuvinte, credința care mă mântuiește și care lucrează bucuria în Duhul Sfânt, credința și care spune pacea și bucuria pe care o dau credința, credința asta care aduce bucurie, vine. Cum vine? În urma auzirii, auzirii cu urechea aia Duhului, dar și auzirea aia vine prin cuvânt. În alte cuvinte, și vederea și auzirea duhovnicească sunt mediate de cuvântul lui Dumnezeu, de vocea lui Dumnezeu. Și aici avem deja o problemă. Mulți nu mai aud vocea lui Dumnezeu. De aceea nu mai văd, nu mai aud, nu se mai naște credința aia vie și nu mai ai bucuria aia. Tu cum stai la capitolul ăsta? Nu vorbesc de vedenii, de voci, noaptea, de șoapte, ci atunci când te apropii de cuvânt sau când vine adunare, să poți să spui în Duhul tău, mi-a vorbit Dumnezeu. Uite, Dumnezeu mi-a atins inima. Am înțeles. Acum știu ce am de făcut. Mi-a vorbit Dumnezeu. La asta mă refer. Și știu că vorbesc lucruri pe care le cunoașteți. Dar mulți nu mai aud glasul ăsta. Vin, trec duminici, peste duminici, mă duc acasă, was fine, dar inima a rămas rece. De ce nu mai auzi? Dragii mei, să știți că nu putem da vina pe Dumnezeu că tace. Pentru că unii se întreabă, de ce tace Dumnezeu atunci când eu vreau ca El să-mi vorbească? Nu, Dumnezeu, întotdeauna El vorbește și se face auzit. Dar, într-adevăr, sunt și momente când Dumnezeu tace, pentru copiii lui Dumnezeu. Sunt momente când Dumnezeu tace. Tace nu pentru că le-a întors spatele. Tace, precum la Iov și la alții, pentru că este un plan în desfășurare. Există o vreme când trebuie să se împlinească și până se împlinește, El tace. Dar nu înseamnă că tace forever și că a întors spatele și că omul e lepădat. Nu! Nu-ți pierde inima. Dumnezeu are ceva de lucru și până nu termină, nu dă explicații. Așadar, încrede-ne că Dumnezeu, dacă ești copilul Dumnezeu, Dumnezeu nu ți-a întors spatele. Există alți oameni care, pentru că s-au jucat cu Dumnezeu și cu harul lui Dumnezeu, nu mai aud vocea lui Dumnezeu. Dumnezeu i-a pus degetul pe niște păcate, rezolvă lucrul ăsta. Că a fost minciună, că a fost zgârcenie, că a fost duh de curvie, că a fost, eu știu, mândrie. Și ai știut, ai luat aminte, te-ai făcut că plouă, las că rezolv, ai amânat, azi așa, mâine așa. Și inima s-a cam împietrit. Și sunt oameni care nu mai aud vocea lui Dumnezeu. În alte cuvinte, dragii mei, sunt blocaje. Și în cazul ăsta, când știi că păcatul e cel ce pune un zid de despărțire între tine și Dumnezeu, păcatul nerezolvat, păcatul pe care nu vrei să-l rezolvi și știi că trebuie să-l rezolvi, știi și cam ce ar trebui să faci și nu faci. Ei, păcatul ăsta te împiedică să vezi fața Lui și pe El îl împiedică să te asculte. Și atunci de unde încrederea aceea, de unde lucrarea Duhului Sfânt de trezire, de deșteptare, de descoperire și de bucurie în Duhul Sfânt? Și atunci, dragii mei, pentru că păcatele acestea pun tot felul de piedici, ar trebui să venim înaintea lui Dumnezeu și să ne mărturisim păcatul. Eu vă îndemn în seara aceasta să te smerești, chiar dacă ești pocăit de atâta vreme. Așa cum spune, te laud, Tată Doamne, că ai descoperit aceste lucruri pruncilor, le-ai ascuns de cei înțelepți. Vă fac o mărturisire din viața personală. Titi mă cunoaște foarte bine, am lucrat mulți ani. Nu cunoaște toate detaliile, dar cunoaște destul de mult despre mine. Dar țin minte că am trecut printr-o perioadă, păstor fiind, hai să zic păstor coordonator, eram o echipă de 3 păstori și am trecut printr-o perioadă de blocaj, de răceală și era o rutină, era...
Și eu simțeam că ceva nu e în regulă. Nu prea știam ce e cu mine, dar nu era bine. Și mă rugam, normal, n-aveam cum să nu mă rog în biserică, cum să nu mă rog, dacă eram păstor. Poți să fii păstor să nu te rogi cu voce tare? Dar ceva, deci nu mai aveam bucuria aia în Duhul Sfânt. Și nu vorbesc de simțăminte, ci bucuria aia autentică, care e de la Duhul Dumnezeu. Nu mai auzeam, nu mai mi-atingea ceva inima. Și a durat câteva luni de zile. Nu multe, dar ceva mai mult de 2 luni de zile. Și atunci am zis, măi, trebuie să fac ceva. Și mi-am luat 3 zile libere. Și am plecat într-un loc singur. Țin minte, mi-am luat o Biblie și o carte. Cartea era Schimbarea inimii, de Dallas Willard. Am zis, măi, ceva e cu inima mea. Eu am crezut că mă conectez ușor cu Dumnezeu. Am ajuns acolo când am ajuns dimineață, mi-am luat 3 zile de singurătate și zic, trebuie să-mi fac o cercetare temeinică de mine. Ceva, nu înțeleg ce se întâmplă. Până seara, în prima zi, m-am chinuit, realmente m-am chinuit să mă conectez cu Dumnezeu, să simt că mă rog Domnului. Mă rugam, dar parcă mă rugam la pereți, mă rugam cu mintea. Era un blocaj. Vreau să știți despre ce vorbesc. Și m-am citit, m-am plimbat, m-am rugat, m-am întors, Și spre seară așa am simțit că Dumnezeu totuși mă aude. Am început să-mi ia, mi-am luat niște hârtii și mi-am făcut o cercetare temenică de mine. Mi-am luat așa mai, de când știu eu că sunt în starea asta? Ce s-a întâmplat cu mine? Ce lucruri neclare sunt? Și am început să împart relația cu Dumnezeu, relația cu mine. Am luat mai multe lucruri la rând. Și am început să-mi spun, de-aia mi-amintește-mi lucrurile nerezolvate, care n-am venit la picioarea să le aduc. Adă-mi aminte lucruri pe care nu le mai țin minte. Și a început Dumnezeu ușor, să-mi aduc aminte de lucruri de care aveam cunoștință, pe care le pusesem sub marea uitării, ziceam eu, și care erau nerezolvate, neaduse la lumină, promisiuni neonorate, pe care le-am călcat în picioare și nici măcar nu mi-am cerut iertare de ele. Am umplut, vă spun, mai multe foi, dar am simțit că Dumnezeu aduce lumină. Știam că mă iubește, știam că sunt copilul Lui. Și am început să citesc și din carte și din Biblie. La sfârșitul celor 3 zile, știu că le-am adus pe toate înaintea Domnului. Doamne, uite, cum le-am făcut păcatele unul câte unul. Unul câte unul ți le mărturisesc. Nu vreau la grămadă. Uite, mi-amintesc de asta, iartă-mă. Mi-amintesc de asta, te rog să mă ierți. Mi-amintesc de asta, îmi pare rău. După ce mi le-am mărturisit, am zis, Doamne, știu că Tu mă ierți. Am știut că Dumnezeu le iartă, pentru că așa promite, nu trebuie să simt eu ceva iertare. Am zis, Doamne, mi le mărturisesc și vreau să le părăsesc, sunt hotărât să le părăsesc. Vreau să le predau la picioarele Tale. Știu că Dumnezeu mi-a dat siguranța iertării, din nou bucuria aceea, nu o bucurie care se vede în veselie în asta hlizești, o bucurie în Duhul Sfânt, o pace, o liniște și o încredințare că sunt în voia Lui Dumnezeu. Au mai fost greșeli de atunci. N-am mai căzut în starea asta, pentru că nu le-am lăsat să se aglomereze. Când spun apropii-te de Dumnezeu, dragul meu, fă-ți timp. Fă-ți timp să-i la rând. Dumnezeu pe-a te așteaptă. Dar El vrea să ai o relație. De asta nu te întreb, tu găsești bucurie în Dumnezeu? N-ai cum să nu o găsești dacă chiar tu ai o relație cu Dumnezeu, pentru că bucuria asta ți-o dă El. Ai o relație autentică și dacă cumva s-a pierdut și nu mai auzi vocea Lui, parcă ești împietrit, apropie-te de El și El se va apropia de tine. Apropie-te de El și El se va apropia de tine. Și ultimul lucru pe care îl spun, cel mai scurt, este că bucuria aceasta are o forță formidabilă și în viață și în slujire. Și e o forță pentru orice vreme. Și pentru vreme de succese. Nu-ți aminte a mândria. Când ai bucuria asta în Duhul Sfânt și când Dumnezeu lucrează prin tine, îți supune draci, înviezi morți, vindești bolnavi, nu-ți pierzi mintea de mândrie. Dar și când
Nu ai nicio roadă, ca Ieremia, când n-ai nicio roadă, că, pentru că nu te ascultă nimeni, ca Iisus în Nazaret. Nu ți-o pierzi, pentru că bucuria, spuneam, nu și-are izvorul în ce faci tu, ci în Dumnezeu și în relația pe care ai, în iubirea de care te bucuri. Astea au și ele bucuria lor, dar nu-i vorbesc de bucuria aceea. Bucuria aia în Dumnezeu. Și atunci, bucuria asta îți dă o forță colosală. Bucuria aceasta, dragii mei, am văzut-o prima oară la Domnul Iisus Hristos și asta mi-a provocat practic meditația asta. Când m-am uitat la Evrei 12:2, spune că pentru bucuria care era pusă înainte, Hristos a suferit crucea, disprețuit, rușinea. M-am întrebat logic. Tatăl era în fața lui Hristos, bucuria supremă, voia lui Dumnezeu. Asta îl bucura și mântuirea noastră. Noi eram bucuria lui, dar mai întâi era Tatăl și faptul că a venit să facă voia lui Dumnezeu pentru el era suprema bucurie și apoi noi. Același Tatăl avem și noi. Și noi suntem chemați să facem voia Lui. Sunt oameni de mântuit în jur. Și noi trebuie să câștigăm alții. Dar de ce bucuria aceasta i-a dat putere să disprețuiască crucea, să sufere crucea, să disprețuiască rușinea și eu având aceeași Dumnezeu și aceeași misiune de a câștiga suflete? Uneori mi-e rușine și uneori nu sufer crucea. Diferența este în existența acestei bucurii. Iisus spune, pentru bucuria care era pusă înainte, a făcut El astea. În alte cuvinte, Tatăl și sufletele erau pentru El o bucurie. Ei, bucuria aceasta care este în Duhul Sfânt, îți dă putere ca să trăiești o viață de evlavie. Și că este așa, uitați-vă doar două exemple. Vă iau un exemplu care vă place și unul care nu știu dacă vă place. Nu știu, n-am întrebat pe frate Teofil dacă vă place sau nu. Unul din viața lui Zacheu și unul despre dărnicie. Două subiecte frumoase. La Zacheu, Iisus spune, dă-te jos de grabă. Și Zacheu l-a primit cu bucurie. Și în bucuria aia a spus, jumate de avere o dau la săraci. Dacă am năpăsit pe cineva, dau un pătrit. Bucuria asta era putere, să nu se mai uite la banii lui. E o taină. Bucuria asta în Duhul Sfânt e puterea ta. Bucuria Domnului, tăria noastră. Bucuria Domnului, puterea noastră. Zacheu, din cauza bucuriei, îi spune, o fi așa, nu o fi așa. Așa este, dar dacă încă nu credeți, uitați-vă la macedoneni. Se strângeau ajutoare pentru Ierusalim. Și macedonenii erau săraci, săraci. Și uitați ce spune. În mijlocul multor necazuri prin care au trecut, bucuria lor peste măsură de mare și sărăcia lor, luci, adică se vedea de la o poștă, au dat nașa la un belșug de ajutoare. Formidabil. Erau sărași de se vedea de la distanță, era lucie. Dar bucuria lor nespus de mare și sărăcia lor, nu știu cum au făcut. Păi și-au dat și haina de pe ei. Au găsit ei idei. N-aveau bani, aveau găini. N-au dat bani, au dat ouă. N-aveau, eu știu, ci, au făcut ceva. Dar s-a născut un belșug de ajutoare. Pentru că spune apoi, pe cine dă cu bucurie, îl iubește Dumnezeu. Când ai bucuria asta în suflet, ai putere să dăruiești. Nu mai spui, măi, am luat salariul ăsta, dar am acolo de plătit. La biserică, hai să fim serioși, în august, în septembrie am să dau ceva. Sau dăm puțin. Nu fac nicio aluzie, să știți că n-am stat de vorbă cu Teofil despre dărnicia bisericii cât puneți dumneavoastră. M-a întrebat cum stăm noi cu dărnicia, eu am înțeles. Nu, m-a întrebat din curiozitate. Dragii mei, bucuria nespus de mare vă face să iubiți, bucuria nespus de mare vă face să dăruiți din toată inima. Bucuria nespus de mare face ca Dumnezeu să vă iubească. Așa spune, pe cine dă cu bucurie, îl iubește Dumnezeu. În alte cuvinte, bucuria asta i-a dat putere lui Hristos să sufere crucea, să disprețuiască rușinea. Bucuria asta i-a dat putere lui Zacheu, de-abia mântuit, să plătească tot ce a pierdut, ce a păgubit. Bucuria asta a făcut pe macedonii să dăruiască. Și uitați-vă în texte din Scriptură. Închei. Care-i urarea mea? Dumnezeu să vă umple de bucuria Duhului Sfânt. Casa lui Dumnezeu din Londra.
fiți oameni ai bucuriei. Stanley Jones povestea, mare misionar din India, oprește un tren într-o gară și cineva deschide fereastra și întreabă pe un negru pe peron: hei, în orașul ăsta sunt ceva pocăiți? La care negrul ăla, zâmbind, așa cu zâmbet, cu dinții albi, îi dă un răspuns: cine are credință, are și bucurie. Și el a înțeles că era unul din cei pocăiți, măcar el era, dacă nu erau mai mulți. Și într-adevăr, dragii mei, cine are credința aia vie în Dumnezeu, are și bucurie. Eu vă doresc bucuria asta Duhului Sfânt, dar nu uitați, bucuria asta își are izvorul, nu realizările pe care azi le ai, mâine nu le mai ai. Azi câștigi suflete, mâine ești în spital, paralizat poate, sau internat, nu mai poți face nimic. Bucuria asta nu are treabă cu viața de evlavie. Nu-și are inima și izvorul în ea, ci în Dumnezeu. Bucuria asta, în schimb, vine în urma auzirii și vederii duhovnicești, lucruri realizate de cuvânt, de aceea urechile atente la ce vorbește Dumnezeu. Și când Dumnezeu vorbește și ca să auzi, trebuie să te apropii de El. El se apropie de tine, începe să-ți vorbească. Și când îți vorbește, inima se umple de bucurie, că așa e felul vorbirii lui Dumnezeu. Când vorbește Dumnezeu și tu auzi, n-ai cum să nu te bucuri. Tresați de bucurie, mi-a vorbit Dumnezeu, mă iubește Dumnezeu, am auzit ce mi-a spus Dumnezeu. Și bucuria asta îți dă putere să duci o viață de evlavie. Bucuria asta te ajută să duci mărturia în Londra până la sfârșit. De aceea aș încheia spunând, așa cu titlul de întrebare, prima întrebare pe care ți-o pun ție, mai întâi, ești tu un om născut, din nou născut din Dumnezeu? Ai Duhul lui Dumnezeu? Dacă da, ești cel mai binecuvântat. Bucură-te că ai numele tău scris în cartea vieții. Nu te gândi, dar dacă cumva, nu te gândi în felul ăsta. Tu veghează, rămâi lângă Hristos și rămâi în El, rămâi lângă biserică, strigă după ajutor când slăbești și Dumnezeu te va ține harul Lui, nu te juca cu El. Dar dacă ești născut din nou și Duhul în viața ta, ești copilul lui Dumnezeu, ești iubit de Dumnezeu, numele tău Dumnezeu l-a scris înainte de întemeierea lumii. Dacă ești copilul lui Dumnezeu, mai auzi vocea Lui? Starea ta de azi arată că ești într-o relație bună? Dacă nu știi ce ai de făcut, apropie-te de El și El se va apropia de tine. Contează pe asta. El te iubește mai mult decât îți poți tu imagina. Și apoi, odată ce Dumnezeu îți primește din nou sufletul, roagă-te Domnului să rămâi în harul Lui. Nu, Doamne, ajută-mă să-mi păstrez bucuria. Nu, Doamne, ajută-mă să Te iubesc. Și vreau mereu să aud cuvintele Tale, în adunare să fiu cu urechea ținciulită, vreau să fiu grabnic la ascultare. Și în momentul când tu ești, îți păstrezi relația asta cu Dumnezeu, încrederea asta în El, bucuria și pacea vin în mod natural. Și asta îți dă putere să slujești. Anul slujirii va fi un an de rod pentru tine. Vei putea spune la sfârșit: Doamne, mă uit în urmă, nu-mi vine să cred câte lucruri ai făcut Tu prin mine. Pentru că, Doamne, ai fost cu mine și mi-ai umplut inima de bucurie. Asta e urarea pe care vă o fac. Să fiți credincioși, plini de Duhul Sfânt și plini de bucuria Duhului Sfânt. Și oricine vă întâlnește să spună: omul ăsta e un om al lui Dumnezeu. Pentru că văd și în ochii lui ceva ce nu am eu sau nu au alții. Așa să vă aștept Dumnezeu pe toți. Amin. Haideți ca ridicați pe picioare să încheiem această seară cu această cântare.
este tot ce-mi doresc. O, dă-mi tu puteri ce-am nefăcut să păcuiesc. Căci nu-i renunțiu, Iisuse, dacă va mai fi încă o zi. Știu timpul când viața mea se va sfârși. Un timp de o zi, Iisuse, atât este tot ce doresc. O, dă-mi tu puteri ce-am de făcut Sfântuiesc. Căci mâine nu știu, Iisuse, dacă va mai fi încă o zi. Nu știu timpul când viața mea se va sfârși. Este tot ce-mi doresc. O, dă-mi tu puteri ce-am de făcut să făptuiesc. Căci mâine nu știu, Iisuse, dacă va mai fi încă o zi. Știu timpul când viața mea se va sfârși. Un timp de o zi, Iisuse, atât este tot ce-mi doresc. O, dă-mi tu puteri ce-am de făcut să-mi făptuiesc. Căci mâine nu știu, Iisuse, dacă va mai fi încă o zi. Nu știu timpul când viața mea se va sfârși. Noi, ca biserică, am intrat într-un nou an. Ce ați zice să repetăm refrenul acesta și să spunem un timp de un an, Iisuse? Căci nu știu dacă va mai fi încă un an. Să ne dedicăm Domnului pentru acest nou an și să cerem ca binecuvântarea Lui și harul Lui să fie peste noi ca biserică. Dorim aceasta, amin? Haideți! Un timp de un an, Iisuse! Domnul de făcut în anul acesta. Un timp de un an.
de făcut să împătuiesc. Căci mâine nu știu, Iisuse, dacă v-am încurat. Nu știu timpul când viața mea se va sfârși. Stăm, Doamne, și suntem recunoscători de a Ta purtare de grijă. Îți suntem recunoscători, Doamne, că în seara aceasta ne-ai ajutat să putem încheia un an, un an de slujire, un an de trăire înaintea Ta, un an ca biserică. Slăvit să fie numele Tău! Mulțumim, Doamne, că prin harul și cu ajutorul Tău am putut începe acest nou an. Doamne, în mâinile Tale ne încredințăm ca biserică pentru acest nou an și Te rugăm, Doamne, să binecuvânți biserica Ta cu pace, cu dragoste, cu armonie, cu slujire, Doamne. Și am vrea ca să ne binecuvânți cu bucuria pe care o găsim în Tine. Am vrea, Doamne, ca viețile noastre să se ancoreze în Tine, să ochii noștri să fie ațintiți spre Tine și de la Tine, Doamne, să ne tragem seva și bucuria pentru acest nou an. Mulțumim că ne-ai primit la închinare în seara aceasta, mulțumim că ne-ai binecuvântat, mulțumim că ne-ai vorbit, slăvit să fie numele Tău. Doamne, ne încredințăm în mâinile Tale pentru acest nou an și Te rugăm să fii cu noi. Te rugăm, Doamne, să ne ferești de păcat, să ne ferești de oameni răi, să ne ferești de duhurile, să ne ții aproape de Tine și de cuvântul Tău. Și am vrea, Doamne, ca în anul acesta, prin tot ceea ce facem, să fie onorat numele Tău cel Sfânt, atât în viețile noastre, cât și în familiile noastre și în biserica Ta din locul acesta. Și harul Domnului nostru Iisus Hristos, iubirea Ta din ceruri și părtășia Duhului Tău cel Sfânt să fie și să rămână cu noi cu toți și în anul acesta. Amin. Amin. Haideți să salutăm pe fratele Ovi, căruia îi mulțumim de slujirea din seara aceasta, cât și pe fratele Titi, căruia de asemenea îi mulțumim pentru slujirea din seara aceasta. Biserica Speranța și Har vă salută cu Evrei 13, versetele 20 și 21, care spun așa: Dumnezeul păcii, care prin sângele legământului celui veșnic a sculat din morți pe Domnul nostru Iisus, marele păstor al oilor, să vă facă desăvârșiți în orice lucru bun, ca să faceți voia Lui și să lucreze în noi tot ce este plăcut prin Iisus Hristos. A Lui să fie slava în vecii vecilor. Amin. Iar aceluia care poate să vă păzească de pe voi doi și pe noi toți în noul an de orice cădere și să ne facă să ne înfășurăm fără prihană și plin de bucurie înaintea slavei Sale, a singurului Dumnezeu, Mântuitorul nostru prin Iisus Hristos, Domnul nostru, numai a Lui să fie toată slava, măreția, puterea și stăpânirea, mai înainte de toți vecii și acum și în veci de veci. Amin. Amin. Trăiască Domnul! Amin. Vă binecuvânt în numele Domnului Iisus Hristos și El să fie cu noi în noul an și în săptămâna care am intrat. Amin.